Salutare tuturor, numele meu este Mihăiță, iar în acest episod începem o nouă serie de Minecraft Hardcore. Dacă vă place ceva, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Hai să-i dăm drum. Ok, bun, hai să vedem. Suntem într-un biome de forest. Haideți să luăm mai întâi niște lemn și după aceea să vedem ce putem face cu lemn. Luăm niște piatră. Și o să avem nevoie de niște bețe pentru a face pickaxe. Bun, hai să vedem. Avem așa. Avem aici, bun. Crafting table, facem un pickaxe. Ok. Bun, și acum mergem în jos. Dă-i. Bun. Luăm puțin cobblestone pentru a ne face uneltele, iar în continuare o să vedem ce putem face. Bun, eu zic că este destul. Haideți să vedem continuare. Bun. Ok. Facem un pickaxe de stone. Deci hartă hardcore, ca idee. Ok, trebuie să ne facem și o bază. Să vedem ce bază o să facem și unde o să facem. O să mai am nevoie de puțin lemn pentru călătorile mele viitoare. Ok. Bun. Hai să vedem unde mergem. Trebuie să fac rost de mâncare. Puțină mâncare. Ok, acolo nu m-aș duce în partea aia. E multă zăpadă și nu vreau. Ok. O găină. O găină colorată. Mă, ce eu n-am mai văzut de astea până acum. A, da, pui la fel. Ok. Altă găină. Mamă, mai multe găini. E bine rău. Avem de mâncare. Bun. O, uite acolo, spruce. Și un bastion. Ok, cred că o să mă duc în partea aia. Hai să luăm niște sugar cane. Mi-aș face o barcă, dar mi-e prea lene. Mi-e prea lene să-mi fac o barcă acum, deci o să o luăm pe jos. Bun. Uite, pești. Ok, mai avem mâncare. Avem câteva oi aici. Ok. Poate îmi fac și eu un pat. Da, let's go, o să-mi fac un pat. O să am unde să dorm. Chiar aș vrea spruce. Arată foarte bine spruce. Nu m-aș duce aici, mi-e frică. Bun, luăm niște spruce. Niște spruce log. Haide, mă, să mă duc și acolo, că ce se poate întâmpla. Bun, ok. Hai, mă mori. Ok, bine m-a ratat. Nu-i mort. Ok. Oh, nu. Nu-i bine. Hai să o iau un pic în jos să-mi fac... Să-mi fac de mâncare, că nu prea mai am viață și nu m-aș mai bate. Ok, și coal, let's go. Pentru torțe. Aveam nevoie de coal pentru torțe. Bine rău. Deci aveam un început de hartă foarte bun. Ok. Haideți să facem un furnace. Ok. Și acum să prăjim mâncarea. Pui. Cu coal. Și păstrăm un coal pentru torțe. Ok, mi s-a făcut și mâncarea foarte bine. Deci o ducem până acum foarte bine. Ok, să mâncăm puțin și după aceea trebuie să ne batem cu acei pillageri. Mi-e frică să nu fie aici lângă mine. Ok, haideți să mergem, să vedem. Poate erau doar 2, ar fi foarte bine dacă erau doar 2 pillageri. Chiar aș vrea să fie doar 2. Ok, uite niște alei.
Nu prea știu cum. Op. Haide, mă, să-mi bate. Ok, sper că nu-s mai morți. Ok, haide să mâncăm puțin. Bun. Acum e frică. Ok, se mai aude încă unul. Nu știu unde. Să haide să vedem ce aici. Ok. Ce avem aici? Carrot. Săgeți. Ok, nici nu mai contează. Luăm tot și chestul luăm. Unde să mă duc? Ok, trebuie să scap de aici. Oh, uite. Nu știu până să mă duc. Mă, sunt doi. Oh, nu e bine. Ok, știu ce fac. Oh, chiar aș vrea acest banner. Arată mișto. Fuck, nu a căzut. Asta, haide. Mamă, cu asta mă dau. Prea bine. Haide. Ok. Dă-i și fugi. Oh, niște berry-uri. Așa se cheamă? Sweet berries, da. Oh, nu. Nu, lasă-mă în pace, pillager, lasă-mă în pace. Sper că nu vine după mine. Da, nici nu cred că mă prinde. Ok, uite acolo. Mamă, nu cred. Nu cred că sunt mai mulți, nu cred că erau 3. Mamă, au fost 5 în total. N-am mai venit atât pe nicio parte, nu e bine. Trebuie să urcăm pe muntele ăsta. Ok, mai multe găini, asta mă uitam, aveam nevoie de puțină mâncare. Da, aveam nevoie de mâncare. Foarte interesant acest banner. O să-l pun la următoarea mea casă. Hai, mă, mori. Ia uite, mă, mai mare găină. Oh, și vaci, avem mâncare destul. Nu prea m-aș mai bate cu ăștia că dau damage mult. Bun. Acum ce trebuie să facem? Să mergem pe munte. Mergem pe munte și trebuie noi să o luăm în partea aia. În vest. Să o iau spre vest. Nu știu. Ok, mai întâi urcăm pe munte. Trebuie să facem niște... Ok, nu mai am nici dirt. O să folosesc lemn. Iar când se face seara, cred că o să stau pe munte. Ok, mai mult coal. Ce n-aș vrea să dau de un scheleton aici. Chiar n-aș vrea. Ok, pune soarele. Bun, deci am luat-o pe munte. Aici e bestia, nu? Unde să o iau? Mai iau pe aici, nu cred că mă mai văd ea. Unde mi-aș putea eu face? Ok, sunt 1, 2, 3, 4. Bun, hai să-mi fac aici. Mi-am făcut o lopată, da, aia e. Aici o să dormim prima noapte. Bun, dăm dirt. Momentan acoperim. Bun. Acum o să am nevoie să fac o torță. Am nevoie de torțe. Ok. Bun, deci cam aici momentan o să stau cu baza. Să vedem după aceea când se face lumina. Da. Așteptăm. Așteptăm să vedem, dar mai întâi trebuie să-mi fac un pat. Da, hai să-mi fac un pat.
Am nevoie de un pat să mă culc. Dacă nu mă înșel, așa se făcea un pat, da. Prima seară, prima noapte, momentan este foarte bine, este foarte ok. Bun. Ok, n-aș vrea spideri. Spider n-aș vrea. Bun, mi se duce exul. Ceea ce nu este bine. Trebuie să cobor pe aici, sper să nu mai găsească piligerie. Trebuie să mai fac de mâncare. Mai stăm puțin să mai explorăm. Să mai vedem ce mai este pe aici prin junglă, ce e aici? Uai, lavă, nu. Da, nu m-aș băga. Nu m-aș băga deloc. Ok, bam de spruce. Hop, era scad. Bun, e foarte bine până acum. Se iau pe la zăpadă. Nu iau pe la zăpadă. N-aș vrea să iau pe la zăpadă. Uite, ciuperci. Poate fac ceva supă de ciuperci. Și acolo ce e? Un ruin portal? Portal ruinat. Cum s-ar zice pe la noi. Un portal ruinat. Ok. Ia să vedem unde e chestul. Chest pe partea elaltă. Nu mi s-a părut mie sau am văzut ceva spider, nu știu. Bun. O Sharpness 4. Bun, rău. Sharpness 4, looting 2. Looting 1. Oh, let's go mending. Wow, avem deja mending. Ok, scoatem wow. Poate să avem nevoie de flint. Și o să mergem să ne construim o mică bază. Ne construim o mică bază pentru următoarele nopți în care o să dormim în această pădure. Poate o să dau de village, poate nu. Să sperăm că o să dau de un village, chiar am nevoie de mâncare, aș vrea să fac și o fermă, dar în episodul ăla o să vedem cu toate acestea. Bun. Momentan luăm lemn, foarte bine, nu ne deranjează nimeni. Este conform planului. Este perfect. Bun. Foarte mare acest copăcel. Bun. Ok, în partea aș vrea să iau. Dar mai întâi trebuie să doborâm acest copac. Care e foarte lung. Și mi se duce exul și nu-i bine. Și nu vreau să mi se ducă exul. Cât mai are, frate? No, nu mai mă duc. Nu mai mă duc. Nu mai mă duc prea mult. Ia cât am luat? 50. Eu zic că e ok. Eu zic că e ok. Uite, mai sunt și bucățele pe aici pe care trebuie să le iau, care au căzut. Iar acum mergem în partea asta de să fac și o barcă. Că tot ziceam că băi, fac o barcă. Hai mă, fă o barcă. Aoleu, mai trebuie unul. Nu cred că nu-i compatibil. Sprusul, nu, lasă-mă în pace. Ok. Aruncă ăsta, aruncă... Dar nu-i bine stau aici. Unde-i barca? Și-o barca. What? Cred că nu s-a făcut barca. Ok. Perfectas. Mergem în partea aia. Trebuie să arunc ceva din inventar. Uite astea. Mai îmi fac puțin loc. Uite porci. Wow, uite porci. Asta ce avea Sharpness 4, bă, chiar aș vrea ceva cu looting. Să știi că aș vrea ceva cu looting.
Mai multă cărniță de purcel este foarte bună. Bine rău. Începem bine rău. Oh, uite, vulpi. Avem vulpe pe Minecraft. Wow. Cât de tare. Mâncare este. Mâncare destulă. Bun. Gata, ai scos prusul. Mergem la... n-am luat un sapling. Aș cam avea nevoie de un sapling. Trebuie să arunc arrows și... nu uit. Opa! Hai, lasă la nimic. Spargem cu mâna. Uite, mă. 1. Mai dăm încă unul, te rog, așa, bun. Vreau să fac 4 ca să fac un copac de la mare. Să vedem unde să fac baza. 2. Las că e bine. Sunt destui 2. Hai să mai facem un X. Aș mai avea nevoie să mai fac un X. Ok, am făcut și X-ul. Perfect. Fraților, o ducem foarte bine momentan. O ducem extrem de bine și cu mâncare și cu tot. Că veni vorba de mâncare, ar cam trebui să pun niște mâncare la făcut. Ok, am terminat și cu mâncarea. Iar acum o să mergem în față să vedem. Uite, un câine am oase, n-am oase. Pare rău, n-am oase. Feather, flint, toate porcăriile am în inventar. Bun. Unde aș putea eu să-mi fac bază? Undeva într-un loc mai deschis și cred că văd un village. Nu cred că e village ăla. Oh, da. Oh my god, câte animale, aici ar fi un loc perfect de casă. Aici ar fi un loc perfect de casă. Îi dau cu X. Moare, mă, mori. Avem un village acolo. Mergem pe deal. Mi-aș face o bază pe deal. O bază pe deal ar fi foarte tare. Ok, nu prea mai am hunger. Băgăm puțin la ghiozdanel. Iar acum o vom lua în partea asta, ok. Să vedem dacă e bine aici, dacă o fac baza aici sau nu. Ia să vedem ce-i după munte. Ce-i după munte? Un village, te rog, village. Da, nu cred că e village. Nu prea e village. Ok, fac aici. Fac aici o mică bază. Stai așa să vedem cum o facem. Bun. Ok. O să avem așa. Aș avea nevoie de o lopată. O lopată. O lopată din cobblestone. Un shovel. Un shovel, o lopată. Perfect. Nu vreau dirt. Ink sac, nu vreau, lasă mushroom-urile. Hai să fac... Oh my god, câte am de făcut. Bun, aici nu trebuie să fie baza. Hai să vedem. Bun, o să vreau să lucrez foarte mult la baza asta, vreau să arate mișto rău de tot. Pune soarele. Și ar cam trebui să pun niște torțe. Da. Aș avea nevoie de un pic de dirt. Acum că tot nu mai am dirt, mi-ar trebui niște dirt. Da.
Bun. Ok. Acesta a fost și episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. În următorul episod o să-mi construiesc baza și multe alte nebunii. Ne vedem în episodul următor. Pa, pa!